De ce i-a dat Domnul Iisus lui Petru cheile împărăției cerurilor? Îl iubești pe Petru? Lasă-ne un mesaj și vei avea oportunitatea să fii binecuvântat de Dumnezeu ca Petru. Dintre cei 12 ucenici ai Domnului, numai lui Petru i s-au dat de către Domnul cheile împărăției cerurilor. Care sunt motivele? Haideți să căutăm împreună. 1. Petru a căutat cu smerenie adevărul și a prețuit cuvintele Domnului, așa că a fost luminat de Duhul Sfânt și astfel l-a recunoscut pe Domnul Iisus ca fiind Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Simon Petru a răspuns: Tu ești Hristosul, Fiul Dumnezeului celui viu. 2. Petru a căutat să-L iubească pe Dumnezeu. Putea să împărtășească ceea ce gândește Dumnezeu, să iubească ceea ce iubește Dumnezeu și să urască ceea ce urăște Dumnezeu. Așadar, era o persoană care ținea cont de voia lui Dumnezeu și care era prea greu de găsit pe pământ. Petru s-a întristat pentru că îi zisese a treia oară: Mă iubești? Și i-a răspuns: Doamne, Tu le știi pe toate. Tu știi că Te iubesc. Petru a căutat să-L iubească pe Dumnezeu de-a lungul întregii sale vieți, ceea ce a fost o cale mai greu de practicat decât credința și ascultarea în Dumnezeu. Domnul Iisus a prețuit inima lui de a-L iubi pe Dumnezeu și astfel i-a împlinit căutarea. Astfel, deși Petru a trecut prin mulți ani de încercări și rafinamente, a ajuns în cele din urmă la dragostea supremă pentru Dumnezeu, cu rezultatul că a luat inițiativa de a fi răstignit cu capul în jos pentru Dumnezeu. Prin urmare, Petru a devenit un exemplar de iubire a lui Dumnezeu, pentru ca noi, creștinii, să căutăm să-L iubim pe Dumnezeu. Petru a avut astfel de căutări și calități, așa că Domnul i-a dat cu siguranță lui Petru cheile împărăției cerurilor. Să vedem care este situația oamenilor care cred în Dumnezeu astăzi. Mulți credincioși sunt doar ocupați cu munca și cu viața de zi cu zi, iar ei petrec puțin timp și energie pentru a se gândi cum să creadă în Dumnezeu și să-L satisfacă pe Dumnezeu. Așadar, cum pot astfel de oameni să câștige aprobarea Domnului? Așadar, vrei să cauți să-L iubești pe Dumnezeu ca Petru și să devii astfel o persoană aprobată de Dumnezeu? Vă rugăm să ne lăsați un mesaj și haideți să citim împreună cuvintele lui Dumnezeu, astfel încât să puteți primi binecuvântările lui Dumnezeu.